Bună ziua, suntem în lumea albinelor cu Robert. Sunt un pic la țară câteva zile, meșteresc prin grădină și am zis să văd ce îmi fac un pic albinuțele, cum se comportă materialul. Le-am văzut acum o săptămână parcă sau ceva de genul. Și cum sunt aici, obligatoriu trebuie să umblu la ei, deci asta e apicultorul înfocat. E liniște. Văd că am. Ia să-i dăm o focalizare. Câteva albinuțe moarte. Nu multe oricum au fost închis. Așa că nu e ceva ieșit din comun. Și aici, ia să vedem și partea aia la altă. Am dus și aici câteva. Le voi scoate cu un băț aici, așa. Deci nu-i capăt de lume, n-am de ce să mă stresez chiar deloc. Picau afară, așa cum sunt închise să nu-mi intră chițcanul, pic acolo, nu-i capăt de lume. Nu ne stresăm să nu fie picate toate, că sunt câteva. Ar fi culmea să nu fie. Probabil dacă stupul e gol, atunci nu ar fi. Ok, să vedem ce este în ea. E un pic de zăpadă. Cam trecut zăpada în Cluj. E mai multă zăpadă ca aici. Și să vedem ce e. Deschidem un pic. Am luat jos capacul și să vedem ce este în ea. Aici am materialul. Cânepa sau inu, nu știu ce să zic care-i, cred că e cânepa, nu știu. Vedem, deci aici am numai materialul ăsta. Eu le aud deja cum zumzăie. Aici le-am dat, e un microi, le-am dat și de-aia filmez asta, că să vedem că se poate trece și cu micro iarna. Bine, nu o să-mi producă multă miere la anul, numai dacă nu o întăresc, dar se poate trece, zic eu, și 3 rame sau 2 rame de albine. O să chiar o să filmez treptat să vedem cum evoluează. Deci ce avem acum? Ia să vedem. Și ziceam că le-am dat o turtă acum vreo, nici nu știu, ceva vreme, 2-3 săptămâni de curios să vedem ce plus aduce. Deci ele zumzăie, vedem, și mi-am și consumat un pic din turtă. Prea aș vrea să vedem la înjestare. Opa! Ei, asta nu a fost poate o idee extraordinar de bună, dar imediat le voi deschide stupul să poate să meargă înapoi. Și se vede că, vedem, lucrează. Și acum următoarea întrebare ar fi dacă are puiet sau nu. Dar din păcate la asta nu prea aș putea să răspund, că nu o să o desfac. Imediat o să iau un... Deci n-aș putea să răspund, dar vedem că așa arată. Eu zic că sunt ok. Vedem. Deci lucrează. Și pe aici. Și chiar aș fi curios. De uscat îi... Un pic să vedem. Deci de uscat îs câțiva strop de apă, dar nu știu acum cum l-am deschis sau deci, așa și așa.
Vom vedea. Nu simt să fie umed, dar materialul este uscat. M-a trebuit să-l desfac cu grijă și nu puteam să și fumez, dar materialul din exterior este uscat. Deci e ok. Ok, deci asta așa e și să mai văd că mai am un rest, să vedem și acolo ce e.